familia. Te place și mama mea, de acum lumea toată va fi a ta. O să te învăț cum putem zbura departe de toată lumea rea. Nu mai pierd nicio secundă, nu. Vreau să aud că mă iubești și tu. Lumea va fi doar a ta, dacă vrei să fii mireasa mea. Doar tu mă faci să zâmbesc. Tu mă ierți când greșesc. Doar la mireasă pentru fiul meu. Bună ziua, dragi telespectatori, atât din țară cât și din străinătate, de peste 9 mări și 9 țări, așa cum se spune și în bazme. Pentru că împreună cu voi ne pregătim să încheiem o poveste care timp de un an de zile ne-a ținut pe toți cu sufletul la gură. Mai este foarte puțin. Astăzi, în marea finală, de la ora 20 și 30 de minute, vom fi martorii întregului deznodământ. Dar până atunci, întrucât nu dorim să ratați nicio clipă din ce se petrece aici, vă invit pe toți pe covorul roșu al ultimei finale a acestei ediții. Să întâmpinăm pe oaspeți și să descoperim împreună care sunt așteptările, speranțele și cu ce noutăți de ultimă oră au venit de acasă. Uitându-mă undeva în zare, în dreapta mea, îi văd pe toți oaspeții acestei serii, cu mic, cu mare, foști concurenți, prietenilor, cu toții sunt pregătiți să pășească alături de mine, să ne spună ultimele informații. Dar până atunci v-aș propune să dăm o fugă repede, să urmărim niște imagini și să vedem ce ne așteaptă în următoarele 2 ore, așadar material. Credeți în dragostea copiilor mei? Votați să ajungă la linia de sosire. Dacă vă întrebați cine sunt câștigătorii, noi suntem câștigătorii acestui sezon. Cu sine îi datorăm locul întâi în marea finală. Votați-ne! Ca să fim pe primul loc. Cui aparține podiumul învingătorilor și cine se va împiedica pe ultima treaptă? Totul este pregătit. Cine va călca pe covorul roșu al marii finale? Cu ceva timp în urmă, se căsătoreau, câștigau marele premiu al ediției în care au participat. Între timp au făcut un copil. Așadar, Ionuț și Alina sunt astăzi prezenți la această gală. Îi invit aici alături de mine. Haideți, curaj, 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 curaj. Bine v-am găsit, ai curaj. Cred și eu că ai curaj, doar ești un învingător, nu? Bine v-am găsit, veniți aici în stânga mea, vă rog, să rămână. Salutare, Ionuț, ce mai faci? Unde e juniorul? Acasă. Cu ce gânduri aici pe covorul roșu, într-un moment în care și voi ați trecut la un moment dat? Ești un adevărat cavaler, îi pasezi cuvântul domnișoarei. Te ascult, Alina. Avem emoții, avem un favorit pe care nu să vi-l spunem. Păi de ce? Păi de ce? Încurajați-i, spuneți tot ce aveți de gând. Bine, bine, toți sunt favoriții noștri, dar nu e frumos de partea noastră să spunem, pentru că nici eu nu m-am simțit bine în momentul în care am fost concurentă, să vină cineva să-mi spună că n-am fost favorita lui. Adică toți sunt favoriți, dar unul are un plus de partea noastră. Câteva sfaturi, câteva îndrumări, categoric le vor prinde bine. Trebuie să le ascultăm din partea ta, din partea voastră. Să se iubească, să se bucure de acest moment, pentru că este unic în viață. Să facă repede un copil. Să facă o... Nu. Să facă o noră perfectă pentru copilul meu perfect. Alina, scuză-mă un pic, tu nu spuneai să privească totul ca pe un... Concurs. Business. Sau așa. Așa să facă toată lumea, să privească totul ca pe un business? E nunta lor și trebuie să se bucure de eveniment. Ce se întâmplă azi? Mă căsătoresc. Dacă o să câștig, și mai bine. Un mic bonus. Mare premiu este un mic bonus. Pentru drumul în viață. Un nou început. Credeți că există șansa mulți să facă acest pas doar strict business și să lase dragostea deoparte? Nu. Prietenia deoparte. Să lasă prietenia deoparte și să pentru că e viața lor în joc și acești bani nu sunt câștigați, îi câștig într-o seară și gata, sunt prietenă cu nu știu ce și oricum banii ăștia îi fac într-o seară și... Nu, deci sunt niște bani care pot schimba vieți. Copilașul vostru ce face? Prostii. Pe când al doilea, sau eu știu?
Te anunțăm, stai niște. Merge la grădini, merge la școală acum? La grădiniță, la care școală? Nu știu, poate... Nici nu mai știu câți ani are. 2 ani jumătate. 2 ani și 7 luni. Să vă trăiască. Felicitări pentru faptul că ați fost concurenți în edițiile anterioare, că ați fost învingători, că ați luat cea mai bună decizie, se pare. Am să vă invit acum, undeva în stânga mea, la cele măsuțe de bar, până când mai facem cunoștință și cu următorii invitați ce vor păși aici alături de mine pe covorul roșu. Vă rog frumos să mergeți acolo în stânga. Doamnelor și domnilor, au fost prezenți în gala ultimei ediții Mireasă pentru fiul meu și au început povestea de dragoste aici. Au fost finaliști în această emisiune. Nu s-au căsătorit, dar sunt în continuare împreună. Doamna Gabriela, Dragoș și Alexandra vă invit aici alături de mine. Vă spun bun găsit. Bine ați revenit alături de echipa Mireasă pentru fiul meu. Bine te-am regăsit, Andrei. Bună, Alexandra, să rămână. Salutare, Dragoș. Hai aici lângă mine, ușor să ne și vadă telespectatorii. Ce mai faceți? Foarte bine. La fel de frumoși ați rămas. Pe când o căsătorie, domne? Haideți, repede. Băiatul. 26 octombrie. 26 octombrie anul acesta? Da. Încă o nuntă în familia Mireasă pentru fiul meu pe 26 octombrie. Felicitările mele. Suntem și noi invitați, nu? Bineînțeles. Vai de mine, e o deosebită plăcere. Doamna Gabriela, ce mai faceți? Pe copii am mai văzut în caravană, dar dumneavoastră? Uitați-vă la camera acolo. Foarte bine. Foarte bine, doar atât? Da, foarte bine. Ce probleme ați întâmpinat în viața de zi cu zi afară? Ce sfaturi aveți pentru cei din casă? Este un moment dificil pentru ei. Voi ați trecut până această experiență și categoric sunteți în măsură să le dați un sfat, Alexandra. Probleme de zi cu zi în viața de cuplu, nu pot să spun că am avut ceva foarte grav, însă mici discuții care trec, bineînțeles, prin conversații și prin comunicare, dar pentru cei care vor ieși, parcă anul trecut, pe vremea aceasta, mi-aduc și eu aminte cum a fost. Mi-a luat cam vreo 2 luni de zile să-mi reintru în viața pe care de mult o lăsasem în urmă. Și ce pot să le spun decât să fie tari, să fie puternici, iar cei care au și cupluri să aibă încredere în persoana de lângă ei și să comunice foarte mult, pentru că în momentul acesta o să vadă că viața lor s-a schimbat total față de cum era înainte. Te rog frumos, Dragoș, spune-ne, contează prieteniile în acest tip de emisiune, în acest concurs? Nu știu, părerea mea e că contează prieteniile, dar în ediția noastră nu a contat. Nu au contat prieteniile în ediția voastră. În ediția de acum, cum vezi situația? Sunt prietenii? Vor ține cont de prietenii? În ediția de acum îi văd prietenii sinceri pe Dragoș și Alin. Atât? Atât. Crezi că dacă vor fi, nu știu, la un moment dat puși într-o situație dificilă, vor ceda unul în favoarea celuilalt sau se vor certa? Nu se vor certa cu siguranță, eu cred că vor rămâne prieteni. Am vorbit cu ei și... O astfel de prietenie ai avut și tu la un moment dat în competiție. Da, așa este, dar asta e viața. Fiecare pentru el, fiecare și-a știut scopul și ce e mai bine pentru el, nu? Am înțeles. Dragi telespectatori, cu siguranță sunteți curioși ce se întâmplă acum în casa Mireasă pentru fiul meu. Ce fac scumpii noștri miri, scumpele noastre viitoare mirese, cât și mamele, cum se pregătesc, despre ce este vorba, ne va spune chiar colega mea Alina, care îi spun: bună ziua, Alina, ce se întâmplă la voi acolo în casă? Bună, Andrei! Bună ziua, dragi telespectatori, și bine ați venit pentru ultima oară în casa Mireasă pentru fiul meu. Pentru că foarte curând această casă va dispărea complet. Dar nu casa în sine ne interesează, nu ceea ce ne înconjoară, și cine ne înconjoară, adică aceste frumoase doamne și aceste frumoase domnișoare, care au foarte mari emoții, nu mai mari decât ale mele. Andreea, cum te simți? Bine, emoționată, fericită, nu știu, am foarte multe, nu știu, trăiri. Bun. În acest moment. E timpul să mergem pe scaunul acesta, unde vom avea preocupări de ordin ritualic și estetic. O invit și pe doamna Luminița. Doamna Luminița, care astăzi va fi 3 în 1, adică mamă, soacră și nașă, pentru că va găti mireasa. Într-adevăr, fetele nu sunt îmbrăcate în rochii de mirese, pentru că e o superstiție, nu trebuie încă să vedeți miresele, dar se vor îmbăga, cine știe dacă vor avea curajul de a o face. Deocamdată noi gătim miresele. Cine mai dorește să poftească la obiceiul de gătit al mireselor? Haideți, mămicilor, curaj!
Poate avem și puțină muzică ca să intrăm în atmosfera aceasta. Noi, practic, am pătruns acum într-o antecameră a miresei. Nu e un spațiu, ci mai mult o stare, da? Mă prind și eu cu miresicile aici. Poate mă cere și pe mine careva. Andrei, te așteptăm și pe tine. Da, Alina, nu știu prin ce emoții va trecea, nu știu prin ce emoții trece acum Andreea. Cu siguranță este un moment unic. Alexandra știe despre ce este vorba. Ce să-i transmiți, Andrei? Dar nu v-am întrebat pe voi pe cine susțineți. Pe Andreea și Alin. Ia uite cum am nimerit eu. Ce transmiți, Andrei, în aceste momente? Să lase emoțiile deoparte și să se bucure de moment, pentru că este unul unic. Eu, dacă aș fi ei, cu siguranță aș plânge, dar eu mai am până în octombrie, ea să profite de moment. Înțeles. Noi vă spunem felicitări pentru faptul că v-ați gândit să vă uniți destinul acum pe 26 octombrie. Ne bucurăm și de-abia așteptăm să fim prezenți acolo. Până una alta am să vă rog să luați loc acolo cu ceilalți invitați la masa de bar. Eu am să continui invitațiile pentru că suntem mulți, domne, suntem cu emoții, pregătiți să ne susținem concurenții actuale a acestei ediții, favoriții acestei ediții ai fiecăruia. Dacă Alexandra și cu Dragoș au decis în marea finală să mai aștepte un pic și am văzut că au planuri foarte mari pentru această toamnă, o să mergem mai departe și am să invit alături de mine pe Ionuț și Monica la braț cu doamna Mariana. Haideți, curaj, curaj, aveați mai puține emoții acum un an. Monica, Ionuț, doamna Mariana, vă rog aici în stânga mea, vă spun bun venit. Bună ziua și bine v-am găsit. Bine v-am regăsit. Ce face Ionuțu? Ce să fac? Foarte bine. Am venit să predăm ștafeta actualilor concurenți și sper că am dat startul la căsătorii în această emisiune. Și noi sperăm să avem cel puțin, nu știu, măcar o singură cerere în căsătorie, deși eu sper să fie mai multe. Acum, nu știu, să fie totul într-un ceas bun. Să sperăm. Cu voi doi am tot vorbit în această caravană, știu ce mai faceți, dar doamna Mariana, ce mai faceți dumneavoastră? Bună, Andrei, toate bune și sunt foarte fericită pentru că copiii sunt bine, că am avut mână bună și că nu am fost deprisos în această ediție. Spune sincer, atunci când ați pășit pragul casei mireasă pentru fiul meu, v-ați gândit vreo clipă că Ionuț își va uni destinul în această emisiune? Sincer să spun, Andrei, nu m-am gândit că va face pasul pentru că era încă un copil, dar această emisiune l-a maturizat și până la sfârșit a făcut și pasul. Te-ai maturizat, Ionuțule? Nu, Doamne ferește, nu. Are o doză de copilărism Ionuț în el, dar se pare că face un cuplu frumos și are o căsnicie frumoasă alături de Monica. Am să răpă Monica să întoarcă un pic spre monitor. Ți-aduce aminte de acest moment, Monica? Da, mi-aduc aminte și cred că am aceleași emoții ca și atunci. Ce-i transmiți, Andrei, în aceste momente? Să fie puternică și nu te omoară nimeni, Andrei. Îți mulțumesc frumos. Zâmbește și fii tare și să vedem ce va ieși la sfârșit. Da, îți mulțumesc frumos. Monica, am și eu o întrebare pentru tine. O sfătuiești pe Andreea să facă pasul cel mare sau ar fi bine să mai aștepte puțin? Dacă ea consideră că Alin este alesul inimii ei, cu siguranță da. Andreea, dar ce părere ai de sfatul lui Dragoș și al Alexandrei, acela de a face cât mai repede un copilaș? Pardon, e sfatul Alinei și al lui Ionuț. Păi ce să... La copii, dar înainte de a face acest pas, de a avea un copil, trebuie în primul rând să... nu știu, să mai așteptăm să ne terminăm și noi studiile și să să-i oferim un viitor și lui. Adică, cam în 2-3 ani o să vină și un copil, părerea mea. Lorena, din câte țin eu minte, tu i-ai ales ca nași pe Monica și Ionuț. La un moment dat au fost chiar favoriții tăi, da? Și acum? În continuare sunt nașii voștri. Așa am rugat, dar... Este surpriză, este surpriză!
Ce fel de surpriză? Cum? Nu vă spunem, o să vedeți la sfârșit. Să rămână o surpriză. Vă pup. E o noi vă surpriză și pupăm. pentru tine, Lorena? Deci cine pe cine a ales de naș? Nu știu, nu vă spun nimic deocamdată. Nu vă mai grăbiți cu întrebările, o să vedeți. Haideți că vedem la finală, lăsăm suspansul să vedem ce se va întâmpla. Dacă veți fi nași sau nu, rămâne de văzut. Dragi telespectatori, este un moment important atât pentru toți concurenții din această ediție, dar cel mai important este pentru Dragoș și Răzvan. Cei doi sunt propuși spre eliminare. Dumneavoastră, cei de acasă, aveți posibilitatea să-i votați pe www.votează-mireasă-pentru-fiul-meu.ro. Puteți să optați acolo cu să plece sau să rămână pentru fiecare dintre ei. Dar, de asemenea, este foarte important să-i votați tot pe acest site și pe ceilalți concurenți din această ediție. Este votul pentru marea finală. Ne vedem după o scurtă pauză de publicitate. O atmosferă deosebită, o atmosferă incendiară, totul. Acum, pe ultima 100 de metri, pregătirile sunt în toi. Mulți dintre invitați de-abia așteaptă să pășească alături de mine. Dragi telespectatori, vă reamintesc că trebuie să votați pe site-ul www.votează-mireasă-pentru-fiul-meu.ro atât actualii concurenți ai acestui sezon, inclusiv pe Dragoș și pe Răzvan, care sunt propuși spre eliminare. Veți putea opta cu să rămână sau să plece, atât pentru cei doi cât și pentru cei din casă, mă repet. Și de asemenea și prin SMS la 1272. Dar haideți, mai bine să urmărim următoarele imagini și să aveți grijă cum votați. Mireasă pentru fiul meu. Ei sunt eroii anului 2013. După o luptă strânsă care a durat 358 de zile, cine va triumfa în această seară pe primul loc? Adunați-vă forțele și votați. 1. Cornelia. 6. Andreea. 11. Lorena. 13. Răzvan și Elena. 14. Cosmin și Emilia. 16. Alin și Luminița. 17. Dragoș și Ștefana. 18. George și Cristina. Mireasă pentru fiul meu. Ați văzut acest material, dar eu zic cel mai bine e să mergem încă o dată în casa Mireasă pentru fiul meu, să vedem cum se pregătesc fetele, ce fac acolo și în ce stadiu sunt. Alina, ce este acolo? Ce se întâmplă acum? Andrei, acum pe scaunul de tortură se află Lorena. Mămicile sunt la posturile dumnealor, pregătite să înceapă obiceiul de gătire al miresicii. Deci să vedem cum o gătim pe... Lorena, ai emoții? Da, am emoții. Sunt la jumuleală acum. Doamna Cristina, ați mai pus până acum voalul unei fete? Da, am cununat și am pus. Ați cununat, am înțeles. Deci nu este pentru prima oară, emoțiile v-au mai trecut sau sunt și mai puternice? Sunt puternice odată ce îmi gătesc exact fica, nu? Haideți să vedem pe cale cum să-mi aranjați voalul Lorenei. Sper. Vă ținem pumnii. Vă rog, am nevoie să-mi țineți pumnii. Așa, curaj, mămicilor, o gătim pe Lorena. Vom vedea dacă va avea curajul de a îmbrăca și rochia de mireasă. O primă mireasă este aproape gata, Andreea are deja voalul pus. Lorena, ți-ai imaginat vreodată că vei ajunge pe acest scaun? Stai să te văd. Niciodată nu mi-am imaginat că voi ajunge pe acest scaun aici și că nu mai vreau să vă spun nimic. Auzi, Dar George, ce crezi că face? Crezi că se pregătește, se gătește să fie mire sau a dat bir cu fugiții pe gardă? Cred că se pregătește să fie mire. Se face frumos, nu vreau se aranjează. Bine, să sperăm că, eu am auzit că George s-a trezit, s-a gândit el mai bine și s-a urcat puțin pe gardă. Nu. Am glumit, Lorena, nu vreau să te sperii, nu vreau să te sperii.
Este o atmosferă deosebită, festivă, incendiară și plină de emoții acolo în casa mireasă pentru fiul meu. Eu m-am revăzut cu foști concurenți, fiecare are povestea lui, vine cu noutăți. O timp să fie să vorbim cu toți, dar pentru început m-am gândit să vă fac o surpriză. E în ton cu această atmosferă emoționantă. Așa că, haideți să ne aducem aminte de prima întâlnire cu actualii concurenți. Dăm timpul puțin înapoi și ne întoarcem la preselecție. Mai mult de un an de zile a trecut de atunci și haideți să vedem cum ne-au convins ei că merită un loc în această competiție. Ba chiar că pot rezista un întreg an până în această zi. 24 august. Haideți să vedem imaginile împreună. Mireasă pentru fiul meu. Eu sunt mama lui Vitregă. Eu am venit pentru el și să se căsătorească și... Iubita ai avut până acum? Da. Câte? 2, 3, 4. Câte serioase ai avut? Cât au durat? Serioase, să zic vreo 3. Dar ce fel de fată cauți tu? O fată care să mă atragă. Ce recomandați lui Răzvan? La ce să fie atent? La cele mai frumoase fete. Și cu minți, dacă mai sunt. Vreau să particip pentru a găsi jumătatea și pentru mare premiu. Au fost momente în care ție ți-a plăcut o fată și mamei nu i-a plăcut? Fosta prietenă. Ei plăcea un pic să cam un pic viața, da. Cum ar trebui să fie viitoarea parteneră a lui Cosmin? Să-i placă lui, că degeaba îmi place mie și nu-i place lui. Să fie gospodină? Fie și gospodină și înțelegătoare. Câte iubite ai avut până acum? Relații stabile, 2. Eu de 2 ani de zile n-am mai avut o relație și chiar cred că aș putea să-mi găsesc pe cineva aici. Dintre băieți, cine îți place, Imre? De Imre, da. E frumușel. Dintre fete, care ți-ar fi plăcut? Andrada. Andrada, care e preferata mea. Premiul concursului contează pentru tine? Că sunt convinsă că o să-mi găsesc pe cineva. Ești pregătit, da? Da, sunt foarte pregătit. Cum ar trebui să arate viitorul tău, nu știu, iubit? Să fie brunet, să fie sigur pe el, să fie un bărbat curajos, deștept. Nu ești cam micuț pentru însurătoare? Nu cred, nu. Vrei tu să te căsătorești la o vârstă atât de mică? De ce nu? Mi-ar face plăcere. Bineînțeles, asta dacă aș întâlni și eu un băiat cum mi-aș dori eu, așa, pe placul meu. Îmi plac fetele brunete cu părul lung. Am mai avut o relație de 2 ani de zile și m-am lămurit de el. Să ridice mâna sus toate brunetele cu părul lung. Ai de unde să alegi, George? Am. Ai. Eu vreau să te întreb un lucru. Tu ai venit pentru că de acasă ți-a plăcut în mod deosebit o fată? O fată, da. Studiile contează? Da, cred că contează și studiile. Vin după o relație de 6-7 ani. Se vede că tu încă o iubești. Și încă n-ai uitat-o. Nu de tot. Ce relație ai avut? 2. Primul este căsătorit, s-a căsătorit după ce ne-am despărțit. Ți-ai pierdut încrederea? Acum, da. Fostul ne-am despărțit, nu știu, idei... Frumusețea este mai importantă sau faptul că ai putea să ai încredere în ea? Nu, mai mult asta încrederea și deci mă implic foarte mult în relații și țin la acele relații și asta vreau și... Să-mi găsesc pe cineva care să mă accepte așa cum sunt. Da, dar eu cred că tu vei alege fata frumoasă. De data asta nu. Dintre băieții din competiție, de cine îți place? Adrian. Crezi că l-ai fi putut cuceri pe Cred Adrian? că da. Ce fel de fete îți plac ție? Nu optez pentru să zic că să fie brunetă, șaten sau blondă sau mai mult înțelegerea, să fie sinceră, liniștită. Care este cel mai mare defect al tău? Râd prea mult. Aș dori foarte mult să-și găsească o tânără sinceră, o tânără capabilă de să dăruiască iubire. Este și o provocare, dar vreau să-mi găsesc un soț. Vine un băiat sincer, căruia nu-i plac minciunile. Mireasă pentru fiul meu. Doamne, ce schimbare, cât de diferiți erau concurenții acum un an de zile. Andreea, Cornelia, Lorena, cum vi se pare?
Este schimbat ceva de acum un an de zile? Foarte schimbat. Cu ce dorințe, cu ce vise ați pășit atunci și unde ați ajuns acum? Ați ajuns unde v-ați dorit? Da, eu zic că da. Cornelia, unde? Nu văd pe Cornelia. E mai bine. Cornelia, eu aș vrea să stau puțin de vorbă cu tine, da? Ce ai spus tu la casting? Ce fel de băiat îți doreai? Mai ții minte? Nu mai țin minte. Dar dumnealui, Dragoș, își dorea o fată serioasă. Iar Cornelia la casting a spus: defectul meu cel mai mare este că râd extraordinar de mult. Prin urmare, s-au găsit, s-au potrivit, nu știu. Doamna Ștefana, dar era mai împlinit Dragoș. Acum, nu știu, cam face foamea prin casă, nu prea are ce să mănânce. A suferit din dragoste. Pentru domnișoara, da? Adică ea este de vină să-i facă pilaf, să se mai împlinească. De vină, așa a fost situația, așa s-a întâmplat, nu a dorit nimeni să fie așa, dar asta a fost. Ce credeți, doamna Ștefana? Ați văzut că ei sunt nehotărâți, se ceartă, se împacă. Ce credeți? În seara asta vor face pasul cel mare, așa, ca să pună ei cireașa de pe tort? Nu știu ce se va întâmpla, nu mai știu ce este în sufletul lor. Dar dumneavoastră vă doriți? Eu am spus dintotdeauna că eu îmi doresc și chiar dacă nu ar face pasul cel mare, eu îmi doresc să continue relația, pentru că așa, după cât mi-am dat eu seama, ei se iubesc. Deci, părerea mea. Ești de acord cu mama sacră sau... Sunt de acord. Asta vreau și eu, să ne continuăm relația în afara competiției. Nu se poate, el este de o altă părere. Vom vedea. Am înțeles. Andreea, aș vrea să te întreb. Ai spus că vrei un băiat brunet. Da, un băiat Ce brunet. caută? Alin e blond. Îl vopsim? Nu. Viața nu e așa cum crezi, nu poți să programezi, să spui vreau un băiat brunet să apară chiar băiatul brunet. Alin, în schimb, mi-a atras atenția atât exterior cât și interior. Am înțeles. Mai avem o miresică de gătit. Nu scapă nici ea. Nu știm dacă va avea curajul să îmbrace rochia de mireasă. Asta rămâne de văzut. E un mister. Însă sunt tare curioasă ce se mai întâmple pe covorul roșu. Ce mai face Andrei acolo? Alina, într-adevăr, aici, de la minut la minut, se apar cât mai mulți invitați. Trebuie să se anunț pe următorii. Doamnelor și domnilor, câștigătorul ediției anterioare, leul leilor, se spune atunci, Adrian, la braț cu, surpriza din punctul meu de vedere, Loredana, este și doamna Mărioara și domnul Costel. Bună seara, bine v-am găsit! Bună seara! Bună seara, bine v-am găsit și noi. Aici lângă mine, auzi, tu ești generic în seara asta sau mi se pare mie? Să rămână, bună ziua, veniți aici lângă mine. Aici lângă mine să ne vadă toată lumea. Ce mai... Avem o familie lângă noi, doamna Mărioara, așa mi se pare mie, nu? Sperați? Este Loredana fata pe care o căutați? Păi e aici, cu noi. Păi era, dar noi nu mai știm nimic de voi. Ce faci, Loredana? Ce cauți la braț cu... Foarte bine. Am venit bine, Da? Da, foarte bine. Mulțumim frumos. Sunteți un cuplu? Nu. Nu? Nu! Nu oficial vrei să spui. Nu oficial vrei să spui. Te-am văzut. Suntem aici și... Suntem aici și atât deocamdată. Ok. Nu fi indiscret, Andrei. Cornelia vrea să întrebe ceva, mi se pare mie? Eu aș vrea să întreb ceva. Eu aș vrea să întreb pe Cornelia. Mi-am adus aminte că la casting a spus că favoritul ei, genul ei de parteneri, este Adrian. Și nu știu ce asemănări sunt între Adrian și Dragoș, să-mi spună Cornelia. Nu am spus că este genul meu de bărbat, doar favoritul meu, pentru că este zodia leu ca și mine, este o persoană puternică, ambițioasă și cam atât. Mulțumesc frumos. Cu mare drag. Adrian, până la urmă, ți-ai găsit jumătatea sau nu, domne? Nu mai știi nimic de tine. De fiecare dată când mă întâlnesc cu tine, domne, n-a venit, o să vină, ba, te-am auzit că ești cu cineva, ba, că nu ești cu nimeni. Ce faci? Eu fac foarte bine, mulțumesc frumos. În seara asta voi petrece alături de părinții mei de... Loredana? Loredana. Adrian, iar o colegi răspunsul. Doamna Mărioara, ce se întâmplă, doamnă? Spuneți-mi dumneavoastră, ce face fiul dumneavoastră? E foarte secretos. Și cu dumneavoastră? Și cu mine, dar mai trag urechi așa. Foarte mult admirator avea când era în competiție. Ce a făcut cu ele? Discută, dar nu știu, fac și bine și cu ele. Am înțeles. Le împacă pe toate. Domnul Costel, dumneavoastră sunteți bine? V-ați mai împlinit?
Mulțumesc Dumnezeu, bine, după cum se vede. Ce facem cu feciorul dumneavoastră? Păi o să-i Eu cântați la mă nuntă rog mai la târziu. cel de sus să-i dea o fată cu frică de Dumnezeu. Frumoasă ca Loredana. Da, să dea Dumnezeu. Mulțumesc frumos, Andrei. Da, pe Edina ați uitat-o, doamna Mărioara? Nu. Aici cu noi. Ce mai face Edina? Ați vorbit? Cred că spun că v-ați întâlnit aici. Da, ne-am întâlnit, vorbim pe telefon, așa în particular. E distanța mare. Și nu știu cum să vă spun. N-am avut trecere sau în genul ăsta. Am înțeles. Dar discutăm. Anul trecut în gală aveați planuri mari, sau cel puțin așa am crezut noi, așa ați lăsat să înțelegem. Și telespectatorii la fel au înțeles. Eu zic să nu mai creăm așa prea mult suspans și am să invit alături de mine pe Edina, de altfel și ea finalistă în această emisiune cu un an în urmă. Mireasa competiției, alături de mama ei, doamna Florina. Te-ai împiedicat, e semn de bine, să știi. M-am mărit. Te măriți. Uite, domnule, unde se așează Edina. E un semn ăsta. Dacă s-a așezat Edina acolo, e un semn. Vezi că între două nu te plouă, dar nici bine nu ție. Tocmai așa am vrut să intrăm de la început, dar nu s-a putut. Da, nu s-a putut. Am înțeles. Vreau să crești și noi un pic de suspans. Bună, Edina, să rămână Bună doamna ziua Florina. tuturor invitaților, bună ziua și telespectatorilor care sunt nelipsiți din fața televizoarelor. Măi, haideți să vă spun un secret. Vă stă tare bine împreună. Da, care? La toți trei? Nu știu, aici voi va trebui să vă decideți ca să nu bag eu intrici. Acum un minut ai spus la fel. Ești Acum, indecis. Și cei din casă ne văd acum. Și am să rog pe Alina să le întrebe pe fete dacă cu i-ar sta bine la brațul lui Adrian, cu Loredana sau cu Edina? Deci hai să votăm, fetelor. Cornelia, Loredana sau Edina? Mamă. Votați. Edina. Edina. Andreea. Loredana. Lore. Spune, Lorena. Este exact care îi place lui. Sunt amândouă două fete Lasă-mă ca și mai rău în ceață, fetelor. Egalitate. Deci, cu amândouă. Adrian, hai să fii sincer. Din actualele concurente, cele trei, Cornelia, Andreea și Lorena, care ți-e cea mai dragă și cu care vrea, nu știu... nu știu, care ți-ar fi plăcut ție? Aproape mărizate, mă. Cu toate, că s-ar putea, ai grijă să se mărite toate astăzi. Păi da, dar știți că există furatul mireisei. Opa, vrei să furi mireasa? Care mireasă eu? Vedem, mai negociem, vedem la sfârșit. Mai aproape microfonul, eu nu te aud. Una sigură va fi furată. Am înțeles. Hai mai, Adrian, că ai avut ocazia să fură mireasă. O am lângă mine, nu-i timpul pierdut. Am simțit un pic de o pișcătură, așa, o viespe mică, poc. Am țepat un pic, da, treci. Edina, ai fost mireasă, ai câștigat această ediție acum un an de zile. Acum, pe cine vezi, nu știu, predându-i ștafeta? Cine va fi în locul tău dintre cele trei fete? Bineînțeles că fiecare persoană are simpatii. Eu, sincer, o susțineam pe Cristina și Lorena. Odată ce Cristina nu mai e în competiție, bineînțeles că am rămas alături de Lorena. Și bineînțeles că ea mi-aș dori să-mi ia ștafeta, să spun așa, dar merită cu toții să fie învingători pentru că au ajuns până acum, în ultima clipă. De ce Lorena? De ce Lorena, Edina? Și nu Cornelia sau Andreea? Lorena o găsesc mult mai aproape de caracterul meu și, din punctul meu de vedere, a fost persoana care a trecut peste foarte multe greutăți și a trecut cu brio, spun eu, și îi urez multă baftă, să fie și ea mult mai puternică decât până acum, pentru că poate. Mulțumesc din suflet, te pup și cu siguranță le-am dat și mai multe emoții acum. Lorena vei fi furată, da? Ai grijă. Am aflat și pe cine o să fură în seara asta, Adrian. Te aude și George, ai grijă. Nici o șansă. Nici o șansă. George, te pupăm. Și eu. Ok, mă bucur că sunteți cu toții bine. Sunteți frumoși, mai frumoși decât vă știam eu. Eu vreau să mergem mai departe. Am să vă invit să mergeți acolo, alături de ceilalți invitați. Astăzi ne pregătim să vedem plecarea din casă a concurenților. Dar acum, haideți să vedem cum am intrat în concurs în urmă cu un an de zile. Mireasă pentru fiul meu.
mireasă pentru fiul meu. Am văzut cu toții cum au pășit în competiție acum un an de zile actualii concurenți. O să merg în casă și am să-i dau legătura Alinei să ne spună prin ce emoții au trecut atunci. Nu o să vă spun eu personal, ci o să le întreb pe fete. Cornelia, prin ce emoții ai trecut la intrarea în casă? A trecut foarte mult timp, nici nu mai mi-aduc aminte. Acum un an de zile, Doamne. Mai ții minte vreo temere, ceva, se rupe dresul? Cu ce erai îmbrăcată, mai ții minte? Da, cu o rochiță lungă. Ai văzut în imagini, că uitase-i. Da, nu mi-a fost teamă de absolut nimic. Știu doar că râdeam tot timpul. Nu știu de ce, dar râdeam tot timpul. Andreea, ție, în afară de faptul că ți era frică de doamna Luminița și de doamna Elena, ce alte temeri, ce alte gânduri și așteptări mai aveai? Da, mi-aduc aminte, parcă ar fi fost ieri. Aveam o pereche de pantofi foarte, foarte înalt și mi-era teamă să nu cad în momentul în care coboram scările. Dar a fost ok. Oricum cred că acum am emoții mult mai mari decât atunci. Așa. Și mai avem o miresică care pășea în urmă cu un an, diafan, pe covor și intra în competiție. Ce gânduri aveai tu, Lorena? Eram foarte încântată, foarte fericită. Deși acum simt că sunt mai fericită ca niciodată. În acel moment pot spune că este o nimica toată pentru, nu știu, spre diferență de ceea ce simt acum. Știu că tremuram toată, îmi tremurau picioarele, simțeam că îmi pierd echilibrul, nu-mi găseam cuvintele. Sincer, și acum la fel, încerc să mi le găsesc, să exprim exact ceea ce simțeam. Iar ceea ce simt acum nu pot explica. Ți era frică de vreuna dintre mămici? Nu, mie mi s-au părut toate mamele, nu știu, le-am văzut tinere, de viață, distractive, nu știu, am prietenoase. Nu mi-a fost teamă de mame, am fost foarte încântată, la fiecare am găsit câte o calitate la prima vedere și am simțit că o să mă înțeleg bine cu toată lumea. Știi ce am impresia? Eu am impresia că voi vorbiți așa diplomat acum. Noi o să rămânem ca fetele să mai comentăm, să mai bârfim de atunci. Și pe Andrei, nu știu, l-aștept cu noi invitați. Nu știu ce se întâmplă acolo pe covorul roșu, că pare agitație mare și emoții. Doamna Lina, nu știu cum simți tu de acolo din casă, dar ai nimerit-o. Chiar este foarte mare agitație și am emoții și mai mari. De ce? Urmează să invit alături de mine pe Valentina, fostă concurentă în ediția în care am participat și eu împreună cu Iulia, și surpriză, Lucian, o ispită cu care noi am fost familiarizați. Bine ați venit! Bine v-am găsit! Bună. Ce surpriză mare! Ce bine vă stăm împreună, sunteți împreună, bună, salut! Stai că eu m-am salut din nou! Nu mă bați, da? Glumeam. Ce faci, Valentina? Bine, tu? Foarte bine. De ce la brațul lui Lucian? Sau e doar o simplă coincidență? Voi doi formați un cuplu? Să zicem. Lucian, fosta ispită în casa mireasă pentru fiul meu, la brațul Valentinei formează un cuplu. Sau eu la braț. Sau tu la braț. Serios, pe bune, nu e o glumă, nu? De ce vrei să-mi iei tu brațul? Nu. Cum v-ați cunoscut? Și de unde până unde această idee între voi? Asta nu mai contează, important că suntem împreună. Frumoasă Valentina? Păi altfel n-aș fi aici, nu? Am înțeles. Dar, măi, Lucian, hai să bag și eu intrigi, așa. Tu erai cu o domnișoară superbă acum ceva timp, când ai venit la noi. Da. Și ce ai făcut cu dânsa? Acum ceva timp, Acum ceva timp. Hai, cum v-ați cunoscut? Probabil telespectatorii cei de acasă sunt chiar curioși de povestea voastră, cum v-ați cunoscut. Nu contează. Chiar nu contează, lucrurile se întâmplă și atât. Așa zic și nu? Tu când ai intrat în casa mireasă pentru fiul meu acum ceva timp, ai jucat un rol, ai fost o ispită. Da. Acum? Nu e ispită. Nu e ispită? Pentru tine? Nu, pentru mine, Doamne, iartă-mă, nu, eu am orientare, ok. O văd alături de voi și pe Iulia, am să o invit aici lângă mine. Bine te-am regăsit și eu. Tot frumoasă ai rămas, ce mai faci tu? Mulțumesc bine. Proaspătă mămică, ce face Raluca, nu? Raluca, da, fetița mea scurtă și frumoasă. Sper că se uită acum la noi și mami o iubește și o pupă și de-abia așteaptă să ajungă la ea. Ce face Valentin? Mă așteptam să te văd la brațul lui aici. Este mai puțin important ce face Valentin. Acum e important e că eu și cu fetița suntem. Stai așa, dă mie microfonul ăsta, că se pare că nu funcționează. Și, uite, ți l-a dat Valentina pe alei. Da, spuneam că mai puțin contează ce face Valentina acum. Este mai puțin important. Contează că eu și fetița suntem foarte bine.
Din păcate noi am auzit niște speculații, anumite zvonuri pe Facebook și nu numai. Sunt adevărate? Prefer să nu comentez. Am înțeles. Dar tu, fiecare să înțeleg că este bine acolo unde Fiecare se află. este liber să facă ce vrea, da. Dar nu sunteți împreună, acest lucru e sigur, nu? Acest lucru este sigur, da. Separați sau divorțați? Divorț în curs. Am înțeles. Nu există cale de întoarcere? Chiar nu mai contează acest subiect. Am înțeles. Vestea asta a căzut ca un trăznet în casa mireasă pentru fiul meu. Să auzim chiar astăzi de aceste lucruri. Fetelor, doamnelor, ce credeți? Important este că eu și fetița suntem foarte bine și restul Doamne ajută. Ne pare rău, dar noi știm că Ce problemă? Viața merge înainte. Lorena, pentru fiecare. Da. Tu vrei să spui ceva? Eu am fost lângă ei tot timpul, mi-au plăcut foarte mult, i-am iubit foarte mult. Dacă așa au decis ei, înseamnă că acesta este cel mai bun lucru pentru cei doi. S-a văzut că s-au iubit, de aceea au și un copil minunat împreună. Multă sănătate vă doresc, la fel și copilului și mulțumim frumos și baftă și ție, Lorena. Și baftă pe viitor, mulțumesc și eu. Să fie pentru toată lumea. Îmi pare rău, din suflet vă spun, dar mult noroc pe viitor. Iulia, dar totuși cum s-a întâmplat? De ce? Păreați că vă iubiți foarte mult. Eu nu am venit în această seară să discut problemele familiei mele. Rufele păstrez în familie și cam atât. Vă rog să-mi respectați decizia. Iulia, ce îi sfătuiești pe cei tineri care își doresc să-și unească destinele? Să se cunoască foarte bine și în afara competiției și să facă ceea ce simt. Păi da, dar și voi v-ați cunoscut în competiție și apoi v-ați căsătorit, ați avut un copil. Ce n-a mers? Care e cheia succesului? Că acum ai ceva mai multă experiență. Nu prea este cheia succesului în ceea ce mă privește pe mine, dar viața merge înainte. Vreți să întrebați ceva pe Iulia? Eu vreau să-i transmit să fie puternică. Și oricum o apreciez pentru că a încercat, atunci asta a simțit, asta a făcut și oricum nu este un capăt de țară. Are o fetiță minunată și multă sănătate și multă putere și te apreciez din suflet. Mulțumesc frumos! Cornelia, vrei tu să-l întrebi ceva pe Lucian, tânărul acela musculos cu care ai pozat ceva mai de mult? Nu. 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 Bună, Cornelia. Salutare. Și Valentina, bună la toată lumea. Vrei să-l întrebi ceva Valentina pe Andrei sau Andrei pe Valentina? Simt Alina, o tensiune între voi acolo. Preferăm să vorbim în particular dacă e ceva. Am înțeles. Voi pe cine susțineți? Pe cine, nu știu, cine vă doriți să câștige această gală? Mie mi-a plăcut foarte mult de Cristina, dar din păcate a ieșit. Vorbim de cine se află acum? Nu. Pe nimeni? Nu susții pe nimeni? Nu. Tu, Iulia? Pe toată lumea. Eu mi-aș dori ca toți concurenții să câștige câte ceva, mai ales să fie fericit cu persoana care și-au ales-o. Am înțeles. Vă mulțumesc frumos, am să vă invit acolo, lângă ceilalți invitați acestei serii. Dragi telespectatori, este o seară foarte importantă pentru toți concurenții acestei ediții. Nu uitați să-i votați. Voi decideți care sunt câștigătorii. Ne vedem după o scurtă pauză de publicitate. Pentru fiul meu. Doamne, câți invitați sunt astăzi aici, prezenți și care își doresc să participe la această mare finală, la o nuntă de poveste. Foarte, foarte mulți invitați. Am să continui lista invitațiilor pentru că suntem mulți și sper că în cele 2 ore toată lumea să ia loc la masă. O să merg un pic mai departe. Cu siguranță o știți, pentru că în această ediție numele ei a cam fost pronunțat de o anumită persoană. Ea nu se așteaptă să intre acum alături de mine, e undeva jos și se numește Nicoleta. Nicoleta, nici deloc pe fază. Ai emoții. Nicoleta a fost concurentă. Hai lângă mine, te rog. Acum cu ceva ediții în urmă. Văd că vii singurică în seara asta. Te invit aici în stânga mea. Poate pleci cu plată. Pam, pam. Sau poate că nu. Sau poate că nu. Bună, Nicoleta, ce faci? Bună, Andrei, bine v-am găsit. De ce ne vin la brațul cu Ivan această seară și vin singurică?
Singur am intrat în competiție, singur am ieșit, singură vin să vă revăd. Ce mai faci tu, Nicoleta? Foarte bine, mă bucur pentru invitația care mi-ați făcut-o, am onorat-o cu mare drag și aștept să văd deznodământul acestei ediții. Care crezi tu că va fi? Un pic mai tare, te rog. 2 nunți, 2 nunți. Care ar fi acelea? Andreea și Lorena, Alin respectiv George. Păi și Cornelia cu Dragoș? Și pe ei așteptăm să îi vedem căsătoriți dacă vor, dar au anunțat toată săptămâna că nu se vor căsători. Nada, aia să ne uităm noi acum puțin în plasma din spatele meu, să vedem ce face acolo Cornelia. Se aranjează foarte bine. Nicoleta, te contrazic, s-ar putea să avem 3 nunți pentru că domnișoara Foarte Cornelia bine. se află pe scaunul miresicii, este gătită de către mame. Cornelia, simți nevoia să-i spui ceva Nicoletei? Nu, doar că o salut. Te salut și eu, de fapt vă salut pe toți. Te salutăm, Nicoleta, de ce nu crezi în sentimentele dintre Cornelia și Dragoș? Dar eu nu am spus că nu cred. Dar? De ce spui că o să avem doar 2 ei. nunți? Dar știi că la mireasă pentru fiul meu orice Totul e este posibil. Așa e. Exact. Cornelia, să înțeleg că tu ești pregătită să devii miresică, da? O contrazicem deocamdată pe Nicoleta. S-ar putea să devină mamă, soacră și doamna Elena. Ce, v-am speriat, doamna Elena? Da. Poate și doamna Emilia. Adică vor fi mai multe nunți, poate va fi mai lungă petrecerea. Așa e, Nicoleta. Sunt de acord cu tine, Nicoleta. Cornelia, tu ce simți acum? Te-ai visat vreodată pe scaunul acesta? Nu, niciodată. Ai emoții? Da, am. Noi suntem foarte emoționate. Fetele se mărită, dar îmi transmit mie emoțiile lor. Eu sunt mai emoționată decât ele. Așa că, Andrei, îți dau ție legătura să vorbești mai departe până îmi găsesc eu cuvintele. Am înțeles. Mi-ai transmis mie emoțiile, dar sper să mă descurc. Nicoleta, acum ai venit singură. Da, Andrei. De ce? De ce nu? Ești o fată așa frumoasă, tânără. Sunt convins că ai pe cineva. Formezi un cuplu cu cineva? Ai gânduri mari? Nu. Nu? Nu ce? Mai bine singură decât prost însoțită. Mai bine singură decât prost însoțită. Trebuie să ținem minte. Păi, nu știu, dacă Cornelia nu o să plece la braț cu Dragoș, poate vei pleca tu. Nu, mamă, cât de foarte serioasă. Da, te-a supărat întrebarea mea? Nu, nu pot să mă supăr pe tine, Andrei. Am înțeles, mulțumesc frumos. Dar tu ce crezi? Dragoș o să te sune după ce se termine această competiție? Poate că vă mai aveți multe să vă spuneți unul altuia și poate că unele chestii au rămas așa, în coadă de pește. Ești puțin cârcotaș în seara asta? Nu doar în seara asta. Nu, bineînțeles că nu. Absolut nimic? Nu. Bine, niciodată să nu zici niciodată, nu? Spune-mi sincer, tu ce crezi? Dragoș și Cornelia se vor căsători în această seară? Nu știu. Ce simți tu așa? Dar eu nu simt nimic. Nu simți nimic? În legătură cu nimeni sau cu ei doi? Cu ei doi, deci nu văd de ce ar trebui să simt eu un lucru sau unul. Nu știu, ești fostă concurentă în această ediție, ai urmărit și din prisma televizorului, i-ai cunoscut și personal și mă gândesc că poate. Cred că nu se vor căsători. Dar care și-ar dori mai mult dintre cei doi, Cornelia sau Dragoș, să aibă parte de acest eveniment? Îl vezi pe Dragoș mai decis sau pe Cornelia? Amândoi lucrul ăsta, dar probabil își doresc să se cunoască mai bine afară. Am înțeles. Ok. Noi, Nicoleta, îți mulțumim. Ne așteaptă o seară importantă. Până atunci am să te rog să iei loc cu ceilalți invitați la masă, pentru că eu mai am de făcut mai multe prezentări. Îți mulțumesc frumos. Mulțumesc și eu. Dragi telespectatori, înainte de a anunța următorul invitat, vreau să vă spun că trebuie să votați în continuare, așa cum ați făcut timp de 1 an de zile, pe site-ul www.votează-mireasă-pentru-fiul-meu.ro. Dragoș și Răzvan sunt în cursa spre eliminare, puteți să-i votați fie să plece sau să rămână, pe fiecare în parte, și în continuare puteți vota toți concurenții prin SMS la 1272 și prin SMS. Dar haideți până una alta să vă reamintiți cum se votează în următoarele imagini. Mireasă pentru fiul meu. Ei sunt eroii anului 2013. După o luptă strânsă care a durat 358 de zile, cine va triumfa în această seară pe primul loc? Adunați-vă forțele și votați. 1,
Cornelia. 6. Andreea. 11. Lorena. 13. Răzvan și Elena. 14. Cosmin și Emilia. 16. Alin și Luminița. 17. Dragoș și Ștefana. 18. George și Cristina. Mireasă pentru fiul meu. Dragi telespectatori, ați văzut imaginile anterioare, știți indicativul fiecărui concurent din această ediție, votați pe cei pe care îi doriți să-i vedeți în tabloul final. Am să continui lista invitațiilor, o văd pregătită pe Florentina, a fost concurentă în cadrul acestei ediții, cu ceva timp în urmă a părăsit casa. Bună seara, Florentina! Seara, Andrei! Ți-ai fi dorit să faci parte în tabloul final și nu să pășești aici pe covorul roșu întâmpinându-te, Andrei? Mi-ar fi plăcut să fiu astăzi finalistă, dar, sincer, cel mai bine a fost că am fost eliminată și m-am obișnuit cu lumea de afară. N-ai venit la brațul nimănui în această seară? Am venit însoțită de o bună prietenă, pe care o salut, dar am decis să vin singură lângă tine. Am înțeles. Ok, spune-mi, te rog, cine îți dorește să câștige în această seară și de ce? Doresc să câștige Andreea și Alin, îi pup și mi-e foarte dor de ei și le urez succes și îi rog pe telespectatori să-i voteze. Am înțeles, dar Lorena și George au reușit să te convingă de dragostea lor? Nu știu, nu vreau să vorbesc despre Lorena și George. Aș putea vorbi despre Cornelia și Dragoș. Te ascult! Îi pup, îi salut și noi te ceea pupăm. ce simt. Și noi te pupăm. Îi vezi ieșind la braț din acest concurs? Nu știu, să iese la braț. Dacă vor să facă pasul, să facă. Dacă nu, cel puțin să se cunoască mai bine. Am înțeles. Cineva acum câteva minute spunea că sunt cârcotaș. Un mesaj pentru doamna Elena? Mult succes în continuare. Mulțumesc. Un mesaj drăguț. Mulțumesc. De ce, trebuia să-i trimit ceva urât? Nu știu. Ai rămas cu resentimente față de cineva? Nu. N-am nicio treabă cu nimeni, îi salut pe toți și le urez succes în continuare în competiție. Am înțeles. Ok, Florentina, noi îți mulțumim. Am să te rog să mergem acolo la masă. Da. Înainte de a invita pe Florentina, stai un pic, poate cineva din casa are să-ți adreseze o întrebare. La asta nu m-am gândit. Lorena, vrei să-i spui ceva Florentinei? Acum, în ultima zi de competiție, poate vrei să încerci să te împaci cu ea? Nu, doar o salut și îmi pare rău pentru situația actuală. Asta este tot. Ce înseamnă situația actuală? Cum se vede. Atât, nu este nicio problemă, am înțeles totul și nici eu pot spune că nu am niciun fel de resentiment, dar atât. Lorena, crezi că astăzi, nu acum, pentru că nu aveți o întâlnire directă, dar poate ceva mai târziu vă veți da mâinile și veți da uitării toate conflictele pe care le-ați avut până acum? Eu cred că va fi posibil acest lucru. Din partea ta este posibil? Din partea mea, da. De ce nu? Deci, odată ce nu sunt resentimente, cum și ea a spus că nu are pentru nimeni, același lucru pot spune și eu, că nu am niciun resentiment pentru ea și de ce nu? Poate pe viitor ne vom da mâna. Doamna Cristina, dumneavoastră, ce părere aveți despre situația asta? Merită să încerce o remediere, o împăcare sau nu? Eu cred că merită. Lorena a mai făcut un pas, poate totuși cu trecerea timpului toate se rezolvă, așa cum și Lorena a trecut peste multe și a reușit să se regăsească și să renască. E posibil timpul să șteargă anumite Florentina, aici în casă, după cum vezi, sunt gânduri pacifiste. Doamna Cristina și Lorena încearcă o împăcare cu tine. Ești dispusă să le întinzi mâna la rândul tău? Este părerea lor, le respect, dar nu vreau să comentez. Ce înseamnă asta? Rămâne de văzut. Rămâne de văzut că ce, Florentina? La fel de misterioasă ai rămas, competiția s-a terminat, nici acum nu vorbim, nici măcar acum în ultima clipă, într-un moment atât de important. Nu am ce să vorbesc. Am venit aici să
susțin în continuare Andreea și Cornelia și le urez mult succes, să zâmbească, să uite de emoții și să se bucure de ziua aceasta. Mulțumim din suflet, Flori. Te pupăm. Ok, Florentina, seara va fi lungă, emoțiile vor fi pe măsură. Până în momentul în care te vei întâlni și cu cei din casă, am să te rog să stai la masă cu invitații acestei serii. Da, mulțumesc frumos, o seară bună. Florentina? Da? Florentina aproape a plecat, dar aș vrea să o întreb pe doamna Elena dacă dorește să-i transmită ceva Florentinei. Nu știu, sunt emoționată. Dar ea știe, uite că râde, știe ce i-aș transmite eu. Drum bun în viață, multă sănătate și să-i dea Dumnezeu ce își dorește ea. Da, mulțumesc frumos! Mulțumim și noi, Florentina. Am să te rog de data aceasta să iei loc între ceilalți invitați. Aș vrea să invit alături de mine alți doi foști concurenți și au dorit foarte mult să facă parte din tabloul final. Au fost transparenți și au spus, da, domne, vrem premiul cel mare, pentru noi contează acei bănuți, dar din păcate visul nu li s-a îndeplinit. Este vorba despre Florin și doamna Maria. Haideți lângă mine, vă rog. Florin, mi-aduc aminte că acum un an de zile pășeai așa mai convingător. Acum emoțiile unde? Veniți lângă mine, vă rog. Emoții. Salutare, să rămână. Salut, bună ziua tuturor. Acolo să te vadă și telespectatorii și cei din casă. Emoții nu mai sunt, că s-au terminat de mult, dar nu știu, am o stare așa mai ciudată. Ești melancolic? Probabil că da. Ai și emoții? Sincer? Da. Am înțeles. Ești îndrăgostit? Probabil, nu știu. Mă, Florine, tot enigmatic ai rămas. Cu Maria ce s-a întâmplat? Cu Maria, asta e problema, că nu s-a întâmplat nimic. Ce-ți pare rău? Îmi pare rău, da. Mă scuzați, erai atât de încrezător în relația ta cu Maria, i-ai convins și pe cei de afară, ți-ai dorit să pleci din această emisiune, special pentru a-ți acorda o șansă, dar unde a fost problema sau ce s-a întâmplat mai exact? Cu siguranță cei de acasă vor să știe ce s-a întâmplat. Problema probabil că a fost la mine, probabil că a fost la ea, doar Dumnezeu știe. Ce spuneți dumneavoastră? Îi dați indicații unde să se uită dumneavoastră. Dumneavoastră ce știți? Haideți că de la dumneavoastră cred că află mai multe. Ați cunoscut-o pe Maria? Ați vorbit cu ea? Da. În afara concursului? Da. Și? Cum vi s-a părut? Mi s-a părut o fată bună, dar dacă nu e de la Dumnezeu, nu poate să fie. Dumneavoastră de ce credeți că n-a mers? E orgolios Florin? Eu cred că nici n-a încercat ca lumea ei. Nu s-au cunoscut ca lumea, el a fost cu caravana, încă mai are timp. Nu s-a certat, nu s-a bătut, nu nimic, decât a pus o pauză așa să vadă. Da, asta vreau să spun și eu. Cu Maria nu m-am certat, nu, pur și simplu suntem, pot să spun, prieteni, dar atât, deocamdată, sau nu știu. Am înțeles. Florin, cine îți dorește în această seară să câștige marea finală? Păi, eu am făcut o campanie foarte interesantă și... Dumnezeu ne ascultă. Da, asta așa e. Pe cine susții? Alin, Andreea și Cornelia, dacă o fi să fie cu Dragoș, doar voi știți, dar Alin și Andreea, sigur, și Cornelia și... Crezi că au șanse? Nu cred, sunt sigur. Dumneavoastră, doamna Maria? Ei știe precis că pe care i-am iubit eu. Andreea cu Alin, Cornelia și cu Dragoș. Și noi vă iubim bunii. Aveți un mesaj pentru ei? Să știți că ei ne și aud, dumneavoastră puteți să și vedeți acolo în plasmă. Mesajul meu este să le ajute Dumnezeu și să le lumineze calea cea bună, să fie împreună cum este de aici, așa să trăiască. Mulțumim, bunica, mulțumim, Florin. Câte cupluri căsătorite credeți că o să avem la finalul acestei serii? Nu știu eu câte cupluri, dar de Andreea și de Alin sunt sigură. Este sigură, sigură? Da, de ei sunt sigură. Ei au fost un cuplu care a ținut unul de altul de la început, s-a certat, s-a împăcat pe un minut, nu a ținut dușmănie, nu s-a discutat unul de altul de rău. Dă Cornelia, știu precis cu Dragoș că se iubesc, dar ce are în cap ei știe. Poate afară să dea Dumnezeu să iasă de mână. Eu asta le doresc, să iasă de mână, Ginere și Mireasa și lor. Eu cred că vor fi 3 cupluri în această seară care se vor căsători. Probabil că ar fi fost și al 4-lea,
dar... Care e al patrulea? Cosmin Cristina. Așa. Doar că îmi doresc, dacă fac pasul acesta, să-l facă pentru tot restul vieții. Nu vreau să fie și la ei ca la mine. Adică să se gândească bine. Am înțeles. Eu vă mulțumesc frumos și am să vă invit alături de invitația acestei seri. O să mergem mai departe și o să luăm următorul material în care o să vedem eliminările acestui sezon. Mireasă pentru fiul meu. Majoritatea telespectatorilor au decis să plece. Corina! Aproape 60% au decis ca tu, Iulia, să pleci. Nu pot să cred! Una dintre voi va părăsi competiția în următoarele 5 minute. Este vorba despre Silvia. Telespectatorii au decis, iar cel care va rămâne în competiție este Virgil. Competiția i-a sfârșit pentru Virgil. Cea care va părăsi competiția astăzi este concurenta cu numele Liliana. Vă mulțumesc! Astăzi, publicul a ales să plece din competiție cea care și-a dorit să plece din competiție, Mădălina. Va mai fi alături de noi, începând de luni, Ștefania. Va părăsi competiția în această seară, Iuliana. Concurenta ce părăsește competiția se numește Vanessa. Eliana părăsește competiția. Vă mulțumesc! Culoarea verde, 27,2%, aparține concurentului ce părăsește competiția, iar acest concurent poartă numele de Andrei. Cel mai puțin votat concurent pleacă, iar acesta este concurentul cu numele Victor. Asta e. Telespectatorii votanți au decis ca Florin împreună cu doamna Maria să părăsească această competiție. Va părăsi competiția concurentul cu numele Florentina. Va pleca concurentul din spatele culorii roșii, care are 32%, iar acest concurent se numește Cristina. Mireasă pentru fiul meu. Am văzut cu toții acele momente emoționante pentru cei din stânga și din dreapta mea atunci când au părăsit competiția. Vă spun bun venit la această gală, marea finală a emisiunii Mireasă pentru fiul meu, sezonul 2. Vă văd la fel de frumoși, entuziasmați, am să încerc să vorbesc cu fiecare în parte. O să începem din dreapta mea. Bine te-am regăsit, Liliana, ce mai faci? Bine, v-am regăsit și eu, bine, mulțumesc, fac bine. Cu ce gânduri în această seară și ce mesaj ai pentru concurenți? Ne aud cu toții, ține minte? Da, cu ce gânduri? Să vă revăd pe toți, la fel de frumoși așa cum v-am lăsat, ca să spun așa. Și vreau din suflet pe toți cei din finală să-i felicit pentru tăria, pentru răbdarea și pentru înțelepciunea cu care și-au acceptat slăbiciunile care i-au ajutat să treacă mai departe și care i-au ajutat să continue ca să ajungă în marea finală. Felicitări! Mulțumim, Liliana, o să încep să vorbesc cu fiecare câte puțin. Bună, Mădălina! Bună, Andrei! Pentru cine ai mesaje de casă și, nu știu, pe cine vezi în câștigător? Te iubesc, Lorena? Eu mă dau! Mesaje pentru toți, să fie puternici și cam atât. Ok, Mădălina, mulțumim frumos, merge și la Steliana. Bună, Steliana, pe cine susții în această seară? Pe cine vezi în tabloul final? Cine își va uni destinele? Câte căsătorii vor fi? 3. 3, ești convinsă tu? Nu neapărat, dar aș putea să mă ard un pic.
Steliana, aș vrea să te întreb eu ceva. Ai să-i transmiți un mesaj Corneliei? Nu mă interesează persoana ei deloc. S-a auzit din surse sigure că tu ai fi autoarea acelei scrisori în care era criticată Cornelia. Probabil era dor de mine și vrea să fiu invitată în gală, dar nu a avut plăcerea. Dar nu este adevărat? Nu tu ai scris acea scrisoare? Nu am intervenit telefonic, am fost foarte revoltată. Eu am fost foarte ocupată cu viața mea particulară și sunt foarte fericită pentru mine. Cornelia, ce ai de spus? Crezi? Da, eu cred că a fost Eliana. Oricum nu mă interesează persoana ei. Ea este acolo, eu sunt aici și cam atât. Bine zis, eu sunt aici. Steliana, ai promis cumva că nu te vei lăsa până nu o vei distruge pe Cornelia? Alina, scopul meu dacă era să o distrug, spuneam ce am aflat, nu apa de ploaie din scrisoare. Ce ai aflat? Ceva mult mai grav care nu a fost scris și ce nu se poate difuza pe acest post decât după vreo ora 12 noaptea. Da, exact acum. De fapt, știu că nu te interesează persoana mea, tocmai de aceasta. În fine, nu vreau să vorbesc cu tine, Steliana, că... Mă bucur că ți-a fost dor de mine și mai pomenit. Nu, se pare că ți-a fost dor de mine din moment ce ai căutat în continuare ceva grav. Nici nu am mai fost la Drăgășan, Cornelia, spre informația ta. Am fost ocupată cu Emil, dacă vrei să știi. Nu mă interesează. Steliana, tu te bucuri că Dragoș și Cornelia nu mai formează un cuplu? Am spus că eu văd 3 căsătorii. 3 fete sunt în casă. Ți-ai dori ca Dragoș și Cornelia să se căsătorească? Ar fi ceva extraordinar. Wow, te credem, Steliana. Crezi că Dragoș va regreta după aceea? Așa nu ai mă spus. Interesează. Dacă e vorba de iubire, nu poate regreta nimic. Păi crezi în dragostea lor? În a lui, da. Și ce-l sfătuiești tu pe Dragoș, prietenul tău? Nu pot să zic prieten, amic, fost concurent, să facă ce simte. Dacă simte să o ceară, dar să nu cadă în penibil. Eu cred că ar fi mai bine să spui ceea ce știi, dacă se poate spune, ca să fie momentul adevărului. Am vrut să vin alături de un om important dintre cultul Corneliei, dar pentru că nu mai interesează persoana ei, l-am lăsat acasă și am venit singură astăzi. Mădălina, tu ce vrei să spui acolo? Că te văd zâmbind și chicotind. Nu voiam să zic nimic, am întrebat-o despre ce persoană este vorba. Vreau să spun și eu ceva, dacă se poate. Ne spune și nouă. Vreau să le spun și eu ceva, dacă se poate. Hai, spune-ne că suntem curioase. Da, văd că vă macină foarte rău invidia. Mai bine sau ți-ai dori? Mai bine v-ați vedea de treaba voastră și cam atât. Avem multă treabă și suntem foarte fericite în afara casei. Noi nu avem nevoie de o viață în competiție ca tine, noi avem o viață și afară. Eu repet, eu sunt aici, în marea finală, iar voi sunteți acolo. Perfect. Oricât de mult v-ați fi dorit voi să fiu acasă de mult. Nu, acasă nu te-am dorit. Stă mai bine acolo să suferi, că poate acasă se rezolvau multe. Steliana, aș vrea să te întreb, despre ce persoană importantă este vorba, o persoană din trecutul Corneliei? Despre tata socru, despre care n-am mai făcut materiale după ce am atenționat-o și ăla fiind un nume de cod. Poate spui și numele. Nu am... El acum e foarte fericit și nu cred că dă un leu pe tine. Cornelia, tu ai mai fost căsătorită? Ce tată socru? Steliana știe mai bine. Eu nu am fost. Ai știut și tu din moment ce n-ai mai făcut materiale. Eu mă distrez, să știi, tocmai de asta am venit. Eu nu cred că am vorbit despre absolut nicio persoană din afara competiției în această casă. Și dacă de-aia au fost materiale. Cornelia, nu te mai ascunde pe deget că te vezi. Dacă am vorbit pentru că a trebuit să mă apăr și când nu a mai fost cazul, nu am mai vorbit. Te-ai victimizat destul pe spatele meu, gata, termină, ai ajuns în finală, gata, ți-ai atins scopul. Iar voi nu. Ha? Ok, Steliana, poate reușim într-un final să, nu știu, să lămurim ce se întâmplă între voi, dar aș dori să mergem mai departe. Ștefania, te văd la brațul lui George și pe Cristina la fel. Vă spun bună seara și bună cu ce gânduri în această gală? Bine v-am găsit. În primul rând doresc să-i felicit pe toți pentru că au ajuns aici. Am venit să sărbătorim. Tot la braț cu George ai ajuns. Da, ne înțelegem foarte bine, după cum am mai și spus. Ai o rochie foarte interesantă, să înțeleg că e creație proprie. Da, mulțumesc frumos. Și rochița mea și a Cristinei. Am înțeles. Da, sunteți foarte deosebite. George, un mesaj pentru concurenți, te rog. Da, vreau să-i felicit și eu pentru rezistența de a ajunge până în marea finală și cei mai buni să câștige. Cine e cel mai bun? Eu, Lorena.
Vă pup, sunteți Lorena. foarte frumoși și vă mulțumesc că ați venit. Mulțumesc că ați acceptat invitația. Sunteți foarte frumoși. Cristina stă foarte bine, brunetă. Mulțumesc frumos. Te pup. Vă pup. Ok, o să mai vorbim cu toată lumea de aici, dar după o scurtă pauză de publicitate. Pentru fiul meu. Am revenit, dragi telespectatori, aici, pe covorul roșu, alături de foștii concurenți ai acestei ediții eliminați. Înainte de a continua discuțiile cu ei, vă readuc aminte că puteți să votați pe www.votează-mireasă-pentru-fiul-meu.ro pe toți concurenții acestei ediții, dar foarte important, votați și pe Răzvan și pe Dragoș, deoarece ei sunt în cursa spre eliminare. Puteți să-i votați alegând opțiunea să plece sau să rămână. De asemenea, puteți să-i votați și la 1272. Mă întorc spre dreapta mea, la Cristina, pentru că n-am apucat să vorbesc cu tine. Bun găsit, îți spun. Ce mai faci? Cum e afară? Bună seara, Andrei, bună seara tuturor. Este Mai foarte tare, bine mai tare, afară. mai tare. Ești emoționată sau mi se pare mie? Am puține emoții. Ai puține emoții. Da. Ce ai făcut după ce ai părăsit competiția și ți-e dor de Cosmin? Da, abia aștept să-l văd, să ne luăm de mână și să plecăm și să fim fericiți departe de lumea rea. El poate e îmbrăcat în mire în această seară, pe tine te văd îmbrăcat în verde. Sunt o prințesă. Ești o prințesă, nu contez lucrul acesta și probabil și Cosmin îți va spune asta. Dar unde e rochia de mireasă? Nu știu. Surpriză? Nu știu, poate da, poate nu. Eu o să-i dau legătura colegii mele, Alina, să vedem ce face doamna Emilia. Doamna Emilia este foarte, foarte emoționată. Noi amândouă suntem emoționate și ne ținem de mână. Vă este dor de Cristina, doamna Emilia? Da, mi este foarte greu și poate dacă nu pleca din casă, aveau și eu o șansă mai mare. Vă pup. O spuneți Și cu eu, tristețe, Cristina. simt un regret. Asta este. V-ar fi plăcut să se căsătorească aici, să-și unească destinele? Da, sigur că da. Vă rog să fim puternici. De-aia sunt aici. Doamna Emilia, priviți-o pe Lorena. V-ar fi plăcut să o vedeți pe Cristina la fel, cu voaliul de mireasă în cap, să rupă coleagul? Da, mie mi-a fost foarte greu și când am fost cu fetele să provezi de rochia de mireasă, chiar m-am rugat dacă putem noi, care nu avem fete, nurori aici în casă, să rămânem în casă. Dar nu s-a putut și a trebuit să mergem și noi. Dar nu este nicio problemă, doamna Emilia. Mireasa să fiu afară. E o promisiune? Mă bucur, Cristina. E o promisiune, Cristina? Da, e o promisiune. Hai, spune-ne, când? Nu contează când, va fi surpriză. Doamna Emilia, înțelegeți ce doriți. Poate chiar în seara asta va fi o mare surpriză. M-aș bucura dacă să știm. Lorena, vrei să-i transmiți și tu ceva Cristinei? Îi transmit doar îmbrățișări. O să Și eu vorbim multe. față în față. Ne-a lipsit foarte mult. Și dar pe mie, să știți. Știu, Cristina, știu, sunt sigură de acest lucru, dar afară vom fi, nu știu, vom ține legătura, știu acest lucru și ne vom avea foarte bine. Cosmin este ok, îți garantez eu, și este foarte încântat și de-abia așteaptă să te vadă. Știu, l-am văzut și de aceea vreau să vă mulțumesc tuturor care ați fost alături de el după ce am părăsit competiția. Nu ai de ce să ne mulțumești, a fost o plăcere să fim lângă el. Mă bucur. Te iubim, Cristina. Și eu vă iubesc. Și să fii lângă noi, să ne susții în continuare. Sunt aici, de Până aceea la mă aflu aici. Ne dai putere și să ne iei din emoții. O să vi le iau și o să mă încarc eu cu ele. Te pupăm. Și eu pe voi, să fiți tari și puternici. Mulțumesc, Ok, Cristina, mai sunt câteva clipe prin în momentul în care te vei reîntâlni cu Cosmin. Cu siguranță va fi o reîntâlnire emoționantă. Eu vreau să merg un pic în stânga mea, pentru că o am alături de mine pe Vanessa. Îi spun bună seara, microfonul se află la Virgil, o să rog să fii un gentleman să o ajute pe Vanessa. Bună, ce faci și pe cine susții în această gală? Bună seara, Andrei, bună seara tuturor. Susțin cuplul Alina, Andreea, Cornelia și Dragoș. Și Cornelia și Dragoș? Da. Ei doi ba împreună, ba sunt despărțiți. A fost enigma acestei ediții. Niciodată n-am știut când formează un cuplu și când nu. Tu o să înțeleg că ești încrezătoare în cei doi și vezi totuși împreună. Crezi că își vor uni destinul în această gală? Eu știu că ei se iubesc, dar nu cred că își vor uni destinele în această gală. Relația lor va merge și după ce vor părăsi competiția? Nu pot să spun asta, deoarece chestia asta depinde doar de ei. Ai vrea să le acorzi un sfat? Cornelia știe ce are de făcut. Am înțeles. Doar Cornelia, Dragoș nu. Și Dragoș. Și Dragoș. Ok.
Bună seara, Virgil. Bună seara, Andrei. Ce mai faci și pe cine susții, domnule, în această gală? În primul rând, vreau să spun bună seara tuturor. Să rămână domnișoară viitoare mirese care se află în casă. Respect pe toți băieții și mirii care sunt acum și, din punctul meu de vedere, absolut toți sunt învingători, dacă au ajuns până aici. Virgil, mi-aduc aminte că ai mers la echitație cu cineva cu ceva timp în urmă, adevărat? Adevărat. Cu cine ai fost? Cornelia. Cu Cornelia. Cum a fost acel moment? A fost un moment foarte frumos. A fost, pot să spun, prima experiență din casă, prima ieșire. Și un loc foarte frumos și prezența de asemenea. Virgil, putea fi Cornelia aleasa? Dacă și ea decidea acest lucru, de ce nu? Am înțeles, se pare că avem un răspuns destul de favorabil așa din partea ta. Cornelia, l-ai auzit, da? Întotdeauna. Da, l-am auzit. Am înțeles. Te simți un pic supărată? Eu nu sunt. Nu? Doar emoționat, atât. Doar emoționată. Cred și eu la cuvintele auzite din partea lui Virgil? Nu neapărat din cauza lui Virgil. Nu neapărat din cauza lui Virgil. Nu. Ok, Cornelia. O să mergem la Iulia, spun bună seara și Iuliei. Bună seara tuturor. Bună seara. Iulia, te rog, pe cine susține această seară și un mesaj pentru cei din casă? Pe toți. Din partea mea sunt toți învingători. Vă rog să aveți încredere, să aveți putere. Mi-aduc aminte când acum un an eram în prima grupă cu Silvia și Cornelia și Mădălina și ne țineam de mână și eram atât de emoționate cu toate. Gata, a trecut un an, suntem acum să sărbătorim, vă iubesc pe toți, sunteți toți învingători. Ok, mulțumesc frumos, bună seara, Silvia. Bună seara tuturor. Concurenții te aud și așteaptă câteva încurajări din partea ta și au emoții mai mari decât ale noastre, crede-mă. Le spun să fie puternici și să lase emoțiile deoparte și Andreea să fie puternică. Eu sunt alături de tine și te iubesc. Mulțumim și eu te iubesc, Silvia. De-abia aștept să te strâng în brațe. Și eu. Deși Corina, ce se află în stânga ta, nu a stat prea mult în această competiție, categoric are pe cineva drag și cred că și susține. Sunt dragi toți cei din casă, nu am avut niciun conflict cu nimeni și îi susțin pe toți în egală măsură. Am înțeles. Ok, nu sunt lângă mine toți concurenții acestei ediții, mai sunt și câteva excepții, din păcate. Unii dintre ei au decis să părăsească această competiție într-un mod aparte. Despre cine este vorba vom vedea în materialul următor. Mireasă pentru fiul meu. Mulți concurenți s-au încumetat să intre în casa mireasă pentru fiul meu, însă pe parcurs s-a demonstrat că puțini au rezistat până la final. Chiar din momentul intrării în competiție a avut loc o primă răsturnare de situație. Ramona, ai 33 de ani, vii din Cluj. Sunt obosită și acum vreau să plec. Nu știu ce a fost în mintea mea când am spus nu vreau să intru în casă. Abia aștept să intru în casă. Nu știu dacă se va întâmpla acest lucru, dar nu mai am răbdare. Aș vrea să știu și răspunsul, dacă intru, dacă nu. Comisia de decizie consideră că Ramona nu poate deveni concurentă, deoarece nu-și poate asuma această responsabilitate. Îi urăm succes în viață. Alteori, tensiunile acumulate au devenit atât de mari încât unii concurenți au hotărât să recurgă la gesturi extreme. Trebuie să-ți prezentăm situația și care sunt consecințele de acest act adițional pentru că noi te avem în custodie. Ok, deci de persoană. Este descalificat acum și va suporta toate consecințele. Dacă va fi eliminat, va fi al doilea caz în această emisiune când cineva va sări gardul. Stai gardul? Da, vă anunț înainte. Regret faptul că am părăsit competiția, dar vreau să spun că nu sunt o lașă și nu am vrut să fug din competiție, sunt o fire luptătoare, de aceea am și venit să-mi continui competiția, dacă o să fie posibil. Dragă Narcisa, ai decis să pleci fără acordul nostru, fapt pentru care ai fost descalificată. Îți comunicăm că revenirea ta în calitate de concurent al emisiunii Mireasă pentru fiul meu
este, din păcate, imposibil. Mireasă pentru fiul meu. Am văzut împreună imaginile cu Maricel și cu Narcisa. Așa au decis ei să părăsească această competiție. O am alături de mine pe Narcisa, care se întreba: eu nu sunt la brațul nimănui, suntem doar de formă, să nu creadă nimeni nimic mai mult de atât. Bună, Narcisa! Salutare, Maricel! Bună. Dar mai constat și o prezență feminină deosebită pe Cristina, fostă concurentă în prima ediție Mireasă pentru fiul meu. Înainte să vorbim despre voi doi, cei descalificați, să zic așa, din această emisiune, de ce la brațul Cristinei, Maricel? Salutare! Salut, bine v-am găsit! Soarta și această emisiune ne-a făcut să fim împreună astăzi aici și în viața de zi cu zi. Deci și în această emisiune și în viața de zi cu zi. O emisiune într-adevăr încărcată și foarte deosebită și cu multe surprize. Unde v-ați întâlnit voi doi? Păi mi-a lăsat un mesaj pe Facebook, necrezând că ea, apoi am vorbit, ne-am întâlnit și acum am ajuns să locuim împreună. Foarte frumos, stai că nu mai găsesc cuvintele. Felicitările mele. Prezența la această gală poate fi doar o coincidență faptul că ai venit la brațul unei fete, fostă concurentă în edițiile anterioare, pentru a o face geloasă pe Lorena? Nu, atâta timp cât stăm împreună deja, ne-am mutat, nu vrem să facem în ciudă nimănui, ci doar formăm un cuplu și era normal să vin cu ea. Ok, hai să o zici pe Cristina. Bună, Cristina, spune-ție. Ceva, înainte de toate. Vă rog, nu vă mai Lorena, cred că vrea să spună ceva, dar nu o aud. Da, dacă se poate, să nu vă mai exprimați, mă face geloasă pe mine pentru că acest fapt este imposibil. După cum vedeți, port un voal în cap. Lorena, îmi permiți o întrebare? Da, de ce? Le stă bine celor doi împreună? Nu mă interesează, nu cunosc. Poți să fii sinceră, de ce nu? Sincer, nu cunosc. Păi așa, de la prima vedere. Nu vreau să discut, nu mă interesează, nu-mi dau cu părerea. Dar de ea ce părere ai, Lorena? Uite, hai să ne uităm la rochie, la figură, la... O cunoști, că ai urmărit ediția anterioară. Cum ți se pare? O fată frumușică, foc. Frumușică și se potrivesc. Posibil, nu știu. Nu mă interesează. Lorena și Maricel, să înțeleg că acum ar fi pace între voi? Ați putea să vă dați mâinile? Nu. Așa ceva este imposibil, mai spun încă o dată. Prefer să uit de tot ce s-a întâmplat și să uit că a existat în viața mea. Este un moment foarte frumos, este o zi foarte importantă și foarte frumoasă pentru mine. Altceva nu mai pot spune. Ok, vă mulțumesc frumos, o să mai avem timp să vorbim. Suntem prestați de timp, așadar am să vă rog să vedem următorul material. Mireasă pentru fiul meu. Mireasă pentru fiul meu. Cu părul mai lung sau poate un pic mai scurt, un pic mai dolofănei sau un pic mai slabi, cu siguranță i-ați recunoscut pe actualii concurenții ai acestui sezon. Într-un an de zile, multe schimbări, dar probabil așa este și în viața de zi cu zi, cu siguranță. Am să merg acum în casă să le întreb pe fete ce părere au despre aceste imagini. Văd zâmbetul pe chipul tuturor. Fetelor, spuneți, voi conștientizați schimbările acestea care au avut loc la nivelul fizic, Lorena? Da, este adevărat. Cum te-ai schimbat? Cum erai și cum ești acum? Sincer, fizic, nu știu dacă m-am schimbat foarte mult.
pentru că mă aranjam singură, la fel cum aranjează și fetele de aici, dar m-am schimbat mai mult, nu știu, ca și caracter. Cornelia, tu conștientizezi marea schimbare? Ce poți să ne spui despre look-ul tău de la casting? Nu pot să cred. Când am intrat eram așa, aveam o privire blândă, eram foarte, nu știu, acum am văzut, aveam o privire gen scorpie. Ok, o să revenim și Casa Mireasă pentru fiul meu, dar după o scurtă pauză de... Mireasă pentru fiul meu. Dragi telespectatori, ultima gală și cea mai importantă a acestui sezon, Mireasă pentru fiul meu, astăzi, 24 august, în care concurenții actuale ai acestui sezon au nevoie de votul dumneavoastră. Puteți face acest lucru fie pe site-ul www.voteazămireasăpentrufilmeu.ro sau prin SMS la 1272. Nu uitați de asemenea că Dragoș și Răzvan au nevoie de susținerea dumneavoastră, optând cu să plece sau să rămână. Am văzut împreună tot ceea ce s-a întâmplat până acum, cine a fost prezent pe covorul roșu. După aș dori să mergem mai departe și să fiu cât mai concis, să urmăriți următorul material și să știți exact pe cine votați. Mireasă pentru fiul meu. Ei sunt eroii anului 2013. După o luptă strânsă care a durat 358 de zile, cine va triumfa în această seară pe primul loc? Adunați-vă forțele și votați. 1. Cornelia. 6. Andreea. 11. Lorena. 13. Răzvan și Elena. 14. Cosmin și Emilia. 16. Alin și Luminița. 17. Dragoș și Ștefana. 18. George și Cristina. Mireasă pentru fiul meu. Am văzut cu toții indicativele fiecărui concurent. Puteți să-i votați. Mergem înainte de a încheia acest eveniment de pe covorul roșu în Casa Mireasă pentru fiul meu. Alina mai are câte ceva de discutat cu actualii concurenți. Da, înainte de asta aș vrea să vă spun că pentru ultima oară sunteți în Casa Mireasă pentru fiul meu, în această ediție, desigur. Andreea, ai văzut materialul anterior? Ai remarcat vreo schimbare la tine? Da, foarte multe schimbări. În primul rând exterior, pentru că, nu știu, atitudine, m-am vopsit, m-am îmbrăcat altfel. Într-adevăr, am mai pus și câteva kilograme pe mine, dar asta pentru că afară aveam o viață activă, iar aici... Schimbarea este pozitivă, să înțeleg. Da, eu zic că da, din toate punctele de vedere, și exterior și interior. Bun, și acum aș dori să facem, dacă ne dați voie, aș vrea să facem un fel de teaser. Fiecare să-și spună indicativul. Doamna Lumință. 16. Andreea. Votați 6, Andreea. Cornelia. Votați 1, Cornelia. Doamna Ștefana. Votați 17, Ștefana. Doamna Elena. Votați 13, Elena. Mulțumesc. Votați 14, Emilia. Vă rog să votați 11, Lorena. Vă mulțumesc. Doamna. Și 18, Cristina. Votați. Dragi concurenți, nu ne mai despart prea multe minute până la cel mai important eveniment al acestui sezon, Gala Mare a ediției Mireasă pentru fiul meu. Ne vedem cu toții de la ora 20:30.